Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite cu ce finețe vă întâmpină azi lichior de gutui sau gutuiată. Uite ce culoare superbă are, chihlimbar. Asta e de anul trecut făcută și aici o să vă arăt cum se prepară. Trebuie să o gust. Sănătate, cheers, a la noastră, cum se zice. Foarte bune, are un pic de vanilie, un pic de scorțișoară, aromele le alegeți voi. Avem de lucru 5 minute și de așteptat 2 luni ca să se facă. Și să aveți un lichior de casă fenomenal, cu alcool rafinat. Nu facem cu rachiu, țuică sau altceva. Nu, pentru că alea sunt din alte fructe și au alte arome. Folosim fie alcool dublu rafinat de 96 de grade, fie vodka, dar o să vă zic proporțiile. La treabă! Haideți să vedem de ce avem nevoie pentru minunata gutuiată de casă. Gutui, bineînțeles. Eu am aici 750 de grame de gutui întregi, dar după ce le voi spăla și curăța de căsuța de sămințe, va trebui să rămână undeva 500 de grame de gutuie curățată. La cantitatea asta de gutui o să folosesc 200 de grame de zahăr brun, poate fi și mai închis de atâta, la culoare. Pe urmă, alcool, vodka, 40% tărie, 400 de ml se pune la cantitatea asta. Dacă folosim alcool dublu rafinat, atunci punem 200 de alcool dublu rafinat, care să nu uităm că are 96 de grade, și 200 de ml de apă, ca să le aduci la tăria vodcii. Arome. În rețeta de pe blog, de pe blogul nostru, de acum aproape 10 ani, am folosit doar vanilie. Uite, aici am zahăr vanilat bourbon. Atunci am pus păstaie. Acum s-o scumpi foarte tare păstaie, foarte bun și zahărul vanilat bourbon. Nu-i greșit dacă punem un baton mic de scorțișoară. Sau, pentru că ăsta e un pic cam puternic, un vârf de cuțit de scorțișoară măcinată. Și aia se poate. În combinație cu vanilia sau numai scorțișoară sau numai vanilia. Și un recipient încăpător în care să se matureze gutuiata, că va trebui să stea 2 luni în cămară, cu capac. Vă știți că am folosit borcanele astea faine la licheururile de casă, pe care le-am făcut astă vară. Vă las rețeta video, să vedeți cât de ușor se face zmeurată, caisată, afinată, pepenată, din pepene galben, din ce am mai făcut, din cireșe, senzaționale, și din căpșuni, lichior de căpșuni. Na. Haideți la treabă. Spăl gutuile și pe urmă le dau pe răzătoarea mare sau le tăiem în cubulețe. Noi pe blog prima oară am tăiat gutuia în cubulețe, dar eu mă gândesc că de atunci am mai tot făcut gutuiată, că mai bine se macerează și se extrag aromele dacă gutuia e rasă. De ce nu? Îi păstrăm coaja, care are foarte mult gust, dar scăpăm de pufulețul ăsta, vezi, de la suprafață și de semințe. Dacă e cazul, le frecăm cu un burete curat, aspru, sub jet de apă, ca să scoatem cât putem de mult din puf. Astea e pată, deja aici nu mai este nimic, am insistat. Dar nu are nimic, că se va sta în alcool, se va macera. Și acum cu grijă le despic și încă o dată pe lung, ca să ne fie ușor să le curățăm aici, că aici e hiba. Acum eu vă spun, căsuțele astea, așa cum le dăm noi și le cioplim de aici, cum le dăm jos, astea sunt benefice la pelteaua de gutui, că aici e foarte multă pectină. Așa că le putem strânge și să le punem separat într-un castronel cu apă cu o zeamă de lămâie, și când e cazul, în aceeași zi preferabil, le putem pune la fiert la peltea de gutui. Vă las rețeta, e jeleul ăla superb colorat. Trebuie să scăpăm de partea lemnoasă, că eu vreau să le rad la robot și să nu-mi distrug lama robotului. Dacă trebuie, uite așa, o simt aici unde e tare, efectiv e lemn. Nu pot să intre în robot, că mi-l nenorocește. Dacă le radem cu răzătoarea de mână, atunci nu le mai tăiem, începem direct și radem. Câș, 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 pe răzătoarea mare. Și așa mai departe, și cu a doua. Cam așa. Și acum o să le dau pe răzătoarea mare la robot.
că să se întoarce, dacă așa e e mare și așa e pe mărunt. Și pe mare am pus-o. N-are nimic și dacă sunt bucățele rămase, că doar la gutuiată merg. Și acum toată gutuia asta rasă o să o introduc în borcan. Și te punem așa că e mai simplu, să nu dăm pe lângă. Așa. Și acum zahărul brun. Pe puteți folosi și zahăr alb dacă nu aveți la îndemână zahăr brun. Vanilia. Și o să pun și un pic de scorțișoară. Hai să văd unde iese mai mult, că vă arăt aici pe cam cât. Atât, nu mai mult. E destul de puternică. Și acum cel mai simplu e să punem și alcoolul. Asta e de 500, o să pun 400. Și pe urmă, cum se zice la noi, zotronim borcanul. Atât de simplu e să faci gutuiată de casă. Asta e rețetă de bază pentru toate lichiorurile de fructe. Fructe, zahăr, alcool. Și lăsată la macerat 2 luni. Dacă o facem acum, pe sfârșit de octombrie, o avem pentru masa de Crăciun. El o să-și lasă și lichid acolo, să vedeți. Eu cred că pot să pun pe toată. Mai 100 de ml încolo încoace, mai ales că am loc, de ce nu? Ia că pun jumătate de litru de vodka. Și acum la început nu e mare lucru, că o să vedeți că vodka nu-i până sus. Pentru că ele își vor lăsa gutuile propria zeamă, pe măsură ce stau. Acum amestec eu așa cum pot. Cel mai simplu e să pun capacul și să agit borcanul. Și le tot apăs să stea bine în alcool. Uite, dacă le ajut, zahărul și alcoolul le înmoaie tăieței ăștia de gutuie. Și zahărul se va dizolva în timp. Bineînțeles că din când în când, așa o dată pe săptămână, ne mai aducem aminte de ea și o mai amestecăm. Uite așa. Ce fain circulă tot. O să coboare și zahărul și aromele și tot. No. Și acum mergem în cămară și 2 luni de zile uităm de ea. Adică ne amintim doar săptămânal ca să mai apăsăm. Uite așa. Și la sfârșit ea se va închide la culoare și să aibă culoarea asta superbă. O să tragem în sticle. Cum? Strecurăm. Tragem în sticle și obținem minunăția asta. Dragilor, aveți răbdare, 2 luni de zile la cămară, o dată pe săptămână mai amestecați, se vor oxida gutuile, că așa sunt ele, și se va, uite, deja au început, tot mai mare va fi lichidul. Asta e gutuiată de anul trecut, superbă, chihlimbar, ca un coniac. Uite ce faină, de aromă extraordinară. Miros de gutuie faină. Are un pic de scorțișoară, are un pic de vanilie, nu-i greșit dacă îi puneți o felie de lămâie acolo, cum vreți voi. Să faceți și voi rețeta, să vă abonați la canalul Savorii Urbane și să ne vedem cu drag data viitoare.